Salutare! Astăzi trebuie să doborâm un turn. O să vă arăt acum cum este. Așa, deci trebuie să doborâm acest turn de pahare cu pistolul ăsta de la Nerf. Ok? Și cu aceste două gloanțe. Doar două șanse avem să doborâm acest turn. Așa că haideți să vedeți cum o să fie. Așa. Deci, ca să înțelegeți pe prima dată, trebuie să băgăm aici asta, să tragem de... Ok. Acum, hai să încercăm să dăm în turn. Deci trebuie nu neapărat să dăm turn-ul, măcar jumătate din el sau chiar sfert. Hai jumătate din el să încercăm. Am doborât primul pahar. Oh my god, acum o să fie greu. Cred că ar trebui să-l dobor pe cel de aici. Ok. Aia să zic. Ok, acum ultima șansă noastră. Hai un pic. Trag de ce, pentru că eu nu mă pot folosi de două mâini. N-am unde să pun camera. Da, ok. Haideți să vedem. Ok, ce să pun un pic pe jos. Perfect! Asta vroiam, dar e prea aproape. Da, sincer, poate să facem și partea a doua. Nu știu dacă o să facem și partea a doua, doar că un turn imens, efectiv imens. Poate să facem, dacă sunteți de videoclip, minim 5 like-uri. Asta, atât vreau să facem 5 like-uri la acest videoclip. Dacă vreți să facem asta. Eu am fost Rebecca și ne vedem în alt short. Pa!